A dat pe lângă. A dat pe lângă de 2 ori. Du-te, bă, băiat. Da. Dar nu părăsește zona. Uite. Ai luat-o? Da. Ai luat-o, bravo, tata. Bravo, bravo. Hai că am gripul la mine. Da, abia acum că stă. Mi-a dat, băi. Ți-a dat? Să-mi bat piciorul ce ciocar mi-a dat. Băi, hai că e bine. Mamă, mi-a stat inima, cred că mi-a tăiat guma. Nu. Uite-te dacă e mușcată. Bine, să nu fi... Știi că e... Mamă. E ca în zob guma. Ia. Du-te, mă. Deci pe fund ca la șalău. Nu, iau încolo. Ia asta aici. Băi. Fino, mă, cu. Ce are? Uite! Bă, a venit, a luat-o în gură și a scăpat, mă. Nu pot să cred cât de frumos a venit. A ieșit din brădișul ăsta de aici. Wobber de la Rapala, a jucat ușor. Mamă, și ce frumos a venit. Bă, dar am lăsat-o să o ia în gură, să întoarcă cu el, știi? I-am dat țeapă și nu s-a înțepat. E aici, trebuie să o păcălim. Dar din boscheții ăștia, de aici a ieșit. Bă, iar a venit după ea, mă, iar a luat-o în gură și a plecat. Deci nu pot să cred așa ceva, mă jur. Bă, vine o ia în gură, mă. Bă, la mine nu. Deci n-am pățit așa ceva în viața mea. Dar știi ce mă miră?
Au viteză foarte mare pentru perioada asta. Sunt foarte energice. Se mai bat și ele. Le ocolim așa un pic. Ușor. Ușor, tati. Ușor, ușor. Ușor. Dă-te, dă-te, mă. Mai am. Mem. Ce brontozaur. Mă mănâncă vacile. Știu. A dat pe lângă. A dat pe lângă de 2 ori. Da. Dar nu părăsește zona. Uite. Ai luat-o? Da. Ai luat-o, bravo, tata. Bravo, bravo. Hai că am gripul la mine. A scăpat. S-a dus. Da. Dar ce m-am speriat? Dă-i drumul de aici. Ți-a stat inima, nu? Ești prost? Așa mi-a stat și mie când s-a făcut către mine. Pleacă de aici! Mamă, că ți-aș gura. Știi care e problema? Problema e că tot pe acolo trebuie să ieșim. Dar ce, crezi că nu poți să o colesc? Păi nu prea ai pe unde, doar să o iei așa și să o iei prin valea aia pe acolo, știi? Stai acolo că te crăp. Uite-te și tu ce adânc e aici. Vezi? Și aici, uite, e prag. Uite-o, uite-o. O vezi cum stă? Nu, nu văd, dacă o vezi... Stai așa. La... Da, am văzut-o, acolo. Da, Aia. stai așa. Nu de aia zici? Da, dar nu, astea nu atacă. Dă pe Hai la să- nas. O dă mult mai departe. Hai că te- Auzi cum ar fi să vină alta. Uite, a fugit. Da, s-a speriat, gata. Vezi? Așa au făcut toate. Dacă ai putut tu... Păi, eu ce dracu? A, uite ce bine arată. Uite și tu că acum plec. Da. Uite, uite pe asta cât de mare e. Stai jos. Ah. Nu mai mă duc. M-am uitat unde a aruncat și nu mai văd. E... Am văzut, fii atent. E în stânga, vezi? Da, am văzut. Stai jos. Stai acolo, nu te mișcă de acolo. Când doar arunc. Uite cum... Uite, încă una. Eu văd doar una. Am ajuns să pescuiesc la ștucă din cezut. Ca să nu ne vadă ștucile, că stau ștucile pe apă mică. Hai mă, ia una să se vadă frumos pe cameră. Uite, pe unde treci tu acum, uite, a fugit, ai văzut? Băi, s-a întors cu spatele, mă. Da, mă, da, așa fac astăzi. Deci a ajuns voglerul la poșa, s-a întors cu spatele. Nu că s-a întors. A fugit? A fugit, a tulit-o.